Galeria Petrolului a ieșit în stradă într-o nouă încercare de a sensibiliza autoritățile cu privire la situația dificilă în care se găsește formația ploieșteană. Rezultatele slabe, lipsa spectacolului pe teren și perspectivele deloc încurajatoare pentru viitor i-au îndepărtat în ultima perioadă pe fanii Lupilor de lângă echipă. Și asta s-a văzut și aseară. Numai 300 de suporteri au participat la meeting. Aceștia au scandat lozinci împotriva patronului clubului de fotbal, dar i-au criticat și pe cei care susțineau Petrolul când echipa înregistra rezultate bune. La bine, 10.000 invocau Petrolul tupeu. La greu, aceiași 500 am apărat scutul mereu. Este doar unul dintre mesajele afișate de suporteri. Aceștia nu și-au pierdut însă încrederea că echipa va ieși din pasa neagră prin care trece. Ce mesaj aveți pentru suporteri? Să supraviețuiască. Atât. Să nu se desfințeze. Sunt speranțe să se salveze de la retrogradare? Trăim cu speranța. Și-au pierdut suporterii încrederea? Încă nu, dar sper să mai se strângă și mai în continuare. Dacă ați avea un mesaj, ce le-ați spune? Ca conducerea orașului să ia măsuri și să-și vadă de treburile dânsului și să ne lase pe noi să ne gestionăm clubul cum ar vrea, fără cei care implicați. Păi ar trebui să susținem echipa în continuare, chiar dacă e în perioada asta critică și asta, dar eu cred că o să scape. De ce credeți că nu au venit mai mulți și au pierdut încrederea? Da, un pic da. Dar dacă o să fie... Cred că rezultate mai bune, cred că o să vină mai multă lume. Meetingul a durat aproximativ o oră și s-a desfășurat fără niciun fel de incidente. Găzarii nu au trecut cu vederea nici tragedia din clubul colectiv. Suporterii au ținut un moment de reculegere în memoria victimelor incendiului din capitală, iar la final au aplaudat.